Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite cu ce nebunii vă tentez astăzi. Cărnați de casă ca la Arad, rețeta de familie, veche de peste 100 de ani. Cărnațul nostru, ăla fain, usturoiat, cu paprică, cu tot ce trebuie, umplut bine în mață, uite aici cum arată, minunat, răsucit la dimensiuni să fie egale brațele, pe care în faza asta îl lăsăm o zi la zvântat, peste o zi mergem la afumătoare, la fum rece, 2-3 zile îi lăsăm la afumat, pe urmă aducem acasă și peste 2 săptămâni avem așa ceva, pe ăsta cu 3 săptămâni am făcut. Și uitați aici, feliile, este senzațional. Nu vă pot povesti cum miroase, dacă nu aveți răbdare să așteptați după ăsta, avem aici colăceii pentru prăjit. Este cârnați de prăjit în tigaie, cârnați proaspăt. Vă invit să vedeți rețeta noastră ca să faceți și voi cârnați atât de apetisanți, cu culoare superbă și pe care să-i mâncați cu familia și cu cei dragi cu mare plăcere. La treabă! Pentru rețeta de cârnați ca la Arad, rețeta de familie, avem nevoie de următoarele ingrediente. Acum, aici, cantitativ, este 0,8 ori rețeta de pe site. De ce? Pentru că pe site lucram cu 10 kg de carne, acum avem 8. Și astea 8 kg de carne sunt compuse din vreo 6 kg de carne de lucru, da? Care și asta are ceva grăsime, și 2 kg de carne mai grasă, da? Pentru că la cârnați e nevoie de așa ceva. Bineînțeles că e numai carne de porc. Deci 8 kg avem în total. Pentru astea 8 kg avem nevoie de 280 de grame de usturoi curățat, 160 de grame de sare grunjoasă, ca pentru murături, 24 de grame de piper negru, boabe, pe care o să-l măcinăm, îl râșnim acum ca să fie proaspăt. Ca la Arad, nu se poate cârnați fără paprică. Boia, asta e boia de Dorobanți, de județul Arad, superbă, roșie, aromată, din ardei special de paprică făcută, și 240 de grame, intră la cantitatea asta de cârnați. Ce ne mai trebuie? Zahăr, 40 de grame de zahăr, da. Așa e rețeta, e rețetă veche de familie a Dianei, au avut bunic măcelar, henteș. Și asta e un secret și la salam și la cârnați, se pune un pic de zahăr, pentru că e un foarte bun conservant, dă un luciu foarte frumos feliilor de mezel în momentul în care le tai, după ce sunt afumate și uscate. Să trecem la treabă. Cea mai bună metodă de a tăia bucățile de carne, ce urmează a fi măcinate, da, la noi așa se zice, a măcina, tocate pentru ceilalți, sunt în formă de fâșie lungă. De ce? În momentul în care le bagi în mașină, șnecul, adică melcul, o trage și se macină singură. Nu mai trebuie ajutată de sus cu pistonul. O să vedeți ce fain merge. Și atunci, asta e ideea, să fac fâșii. Pot fi oricât de lungi, dar să încapă bine în orificiul mașinii de tocat carne. La fel o să fac și cu grăsimea. Tai tot acum și pun într-un vas. Așa, uite, vă arăt acum și aici. Asta e gata lungă, dar e prea lată și atunci o fac așa în două. Și punem aici. Și așa mai departe cu toată carnea. Acum mai am una deja băgată acolo și să vedeți ce fain merge.
Pe ăsta l-am ținut fără să-l folosesc, n-am avut nevoie. Ați văzut ce fain? Să trag singure felieile. Și apropo, sita folosită e una cu găuri mai mari. Că e fain așa să ai un pic de textură. În Ardeal nu se taie din bardă niciodată carnea de cârnați, că de la 1850, de când s-a inventat la nemți mașina de tocat, cam toată lumea a avut aici în gospodării Fleischwolf, îi zice în germană, lup de carne. Da, deja am pus o parte aici, în castron punem și restul și revenim cu condimentele. Aici avem piperul cu chimenul măcinat. Acum din chimen au mai rămas și grăunțe, că ceea ce e foarte fain, semințe. Acum o să amestec așa paprika, o pun aici peste chimen și piper, zahărul, să spărțile uscate cum ar fi. Și întotdeauna amestecăm condimentele întâi așa într-un castron, ca să nu fie cocoloașe de paprică și să fie toate bine omogenizate. În paralel aici am usturoiul făcut pastă la robot cu ce? Cu sarea. Usturoiul cu toată sarea din rețete să aici. Strop de apă nu se pune. Și o să vedeți de ce. În rețetele corecte și adevărate de mezeluri de casă din astea pe care se doresc a fi după aia crud uscate și afumate, adică tu vrei să usuci produsul, salamul sau cârnațul, nu ai de ce să-i pui tu apă. Nici supă de oase, nici vin, nimic. Pentru că apa este un mediu de proliferare a bacteriilor și poate genera fermentare și stricare. Devin foarte perisabile cu apă. Să citiți tutorialul de preparare a cârnaților, o să vă las link, unde v-am mai relatat povești de pe internet, de prin grupuri. Că puneau apă la frământatul cârnaților, ca să le fie ușor, și mă puneau cârnațul pe calorifer la scurs. Deci aici trebuie frig să fie. E carne tocată, e perisabilă, cârnații se fac iarna. Trebuie să ai un spațiu în care imediat după ce ai umplut să îi duci la rece, în cămară, în șpais, în garaj, undeva. Diana, vii tu să frămânți? Hai! Și acum o să vedeți că nu se pune totul deodată, ci treptat. Și se presară peste tot. Îți spun eu sau pui tu? Hai! Prima tură, da? Deci așa se pun condimente, de-a roata și împrejur, cum se zice. Nu trântim totul în mijloc. Și începe frământarea. Și hai să-ți bag și niște usturoi. Și ce o să constatați? Că e greu, da, greu se frământă și asta e treabă de bărbat și durează frământatul un asemenea lighean de carne de cârnați și 45-50 de minute, chiar o oră. Trebuie frământat temeinic, carnea trebuie să fie rece, să o simți la mână că îți îngheață mâna aproape și să o prelucrezi mecanic atâta timp până ce devine o masă cleioasă și se dezvoltă filamentele alea de miozină, legăturile din mușchi. Și o să vă arăt și care-i semnul că e frământat corect. Și noi ce o să facem acum? Îți mai pun, ia-ți tu cel mai bine, dar după ce punem așa tot condimentul în câteva ture, pentru că noi suntem două femei, ne vom folosi de robot de bucătărie, ceea ce vă sfătuiesc și pe voi. Și în loc să stați să frământați aproape o oră în lighean, în sub 10 minute o să rezolvați cu robotul. Nu încape tot, nu-i nimic, împărțim în două, în trei ture și în loc de muncă fizică, stați și vă uitați la televizor și robotul merge și schimbați numai tura după aia. Terminați cu o tură, puneți tura 2 și uite așa în 25 de minute e gata pasta de cârnați. Imediat o să vă arătăm cum facem. Da, am împărțit în două ture, 4 kg, Diana are în spate exact un robot ca a meu și ea tot cu 4 kg, dacă nu aveți, bineînțeles, doi roboți sau de capacitate mai mică, puneți, împărțiți în 3 compoziția și repetați de 3 ori procesul. Vă zic că în 6-7 minute o să fie gata, cu cârligul de aluat, viteză mică spre media. Le lăsăm în pace 5-6 minute, venim să ne mai uităm. O să-și ia el pe tot, și de sus, și de jos, și de la stânga, și de la dreapta, și le adună singur. Da. 7 minute am frământat și noi știm din ochi deja că asta e pasta cum trebuie. Și o să vă arăt acum care-i semnul. Acum cum recunoaștem o pastă corect frământată? În primul rând, mâna îți arată așa de la ea, da? Trebuie să fie roșie de paprică, 2 la mână. Se vede deja care-i fire.
Ăsta e brand, așa se numește din limba germană, că termenii de măcelărie sunt de la nemți toți, din industria alimentară. E o pastă legată și când iei din ea, da? Uite cum stă, lipită de palmă, da? O iei, uite cum e de lipicioasă și de faină și stă, fără fir de apă, iar culoarea asta e culoare de pastă de cârnați. Nu așa ne plac, cu ăștia am crescut, sunt apetisanți, paprika are gust bun, are aromă și cu ea, v-am mai zis, probabil dacă până acum n-ați folosit, că zone din țară unde foarte recent au început să intre în bucătării boiaua, și dacă n-ați nimerit una bună, de calitate, se poate să nu vă fi plăcut, să fie maro, amară, fără gust. Asta e ca și cum ai zice că nu-mi place ciocolata pentru că am prins odată o ciocolată proastă, dar de-aia nu mai mănânc nici de-aia belgiană. Nu. Încercați să faceți sos de paprică de calitate și să vedeți diferența. Da, și acum ne pregătim de umplere. Acum o să vă arăt cum se umple corect tulumba, pușca de umplut cârnați. Vă dați seama că dacă ai o poșircă din aia plină de apă, ferească Sfântul, aia nici n-are rost. Ideea care e să ai cât mai puțin aer și se fac, uite așa, chiftele în mână pe care le batem ca să scoatem de acum aerul din ele și cu mare putere se aruncă acolo. Și următoarea. Și ce n-am făcut, apropo, Diana? N-am mai gustat. De ce? Pentru că noi știm că e rețeta de 100 de ani, peste 100 de ani în familie, dar cei care o fac prima oară și poate nu știu dacă e pe gustul lor, acum, înainte de a umple cârnații, iau din cărniță, așa, și își fac câteva chifteluțe pe care le prăjesc în tigaie, în ulei. Lasă un pic la răcorit și gustă. E destul de sărat, e destul de pipărat. Na, mai punem ceva. Noi nu mai facem testul, că nu mai e cazul. Și acum iară, în palme. Da? Goioabe, cum le zice la noi. Așa, să iasă aerul. Și pac, cu putere aruncăm acolo. Și așa până umplem cu prima tură, că aici o să fie de 2 ori cel puțin, că avem multă masă. Hai să vedem cum se fac mușchiuleții de porc, ăștia se ia foarte fragezi, paravertebrali, umpluți cu pastă de cârnați. Dacă tot am făcut cârnați și noi pregătim acum să umplem și mațele, am umplut aici aparatul și acum avem mușchiulețul. Cu un cuțit cu lamă îngustă, da? Începem cu mare grijă, fără să ne tăiem și răsucim un pic, să facem loc în mușchiuleț și mergem stânga-dreapta, uite, mai întoarcem lama, ca să încapă multă pastă de cârnați, adică nu venim cu o singură sulă din aia sau cu un mast de ascuțit, că cu ăla sau cu lingură de lemn, codă de lingură de lemn, dar pe aici rămâne un canal cât degetul mic. Noi vrem să băgăm mai mult, să aibă umplutură și cu mare grijă să simțim tot timpul sus-jos, să nu cumva să tăiem, să ieșim cu cuțitul, venim până în capăt, așa, fără să perforăm, vezi? Așa, lucrăm și acum îl întoarcem pe loc și aici unde e mai gros mai tăiem un pic, fără să ne tăiem pe noi și nici peretele mușchiulețului. No, cam așa ar fi primul. Și la fel al doilea. Începem de aici, întâi mergem drept și pe urmă tăiem în grosime spre dreapta, îl întorc înăuntru și vin aici spre, simt aici că e gros, lama mea e aici. Mai tai un pic așa, acum merg mai adânc, iar îl întorc. Și tot așa verific dincoace să nu ies, că pe acolo mi iese carnea, degeaba îl umplu că va ieși. Până aproape de vârf putem merge. Așa. Mai vedem cum e peretele. Totul e pe palpare. Aici mai pot tăia un pic spre partea asta. No, cam asta e. Și acum vedeți că am aici dudă potrivită pentru cârnați și deja am împins, am până aici umplutura. Și acum va trebui să, în loc de mați, să trag ăsta pe dudă, mușchiulețul. Cu grijă, din aproape în aproape. În lăcașul făcut de mine cu cuțitul anterior. Frumos, uite așa. Cât merge până aproape de capăt și nu-i spart nimic. Hai că trebuie 2, că nu pot, că se mișcă asta. Mai? Hop. Hop.
Înapoi. Așa. Na. Și ăsta e primul. Nu trebuie cusut, nu trebuie nimic la capăt. Dacă vreți îl fixați cu scobitoare, dar nu-i cazul. Încet. Încet, încet. Așa. Mai? Așa. Gata. Așa. Na. Ce frumuseți. Și cu ăștia ce facem? Pe noi acum o să congelăm. Exact așa cum îți și facem friptură de Crăciun. Aici dacă vrem, dar nu e nevoie de scobitoare, de nimic. Și o să-i facem condimentați cu sare, piper, boia, un pic de untură, e fain. Dacă o să avem și untură atunci. Dacă nu, un pic de ulei. Prăjim un pic întâi în tigaie, dar cel mai bine și pe urmă la cuptor. O să vă las rețeta că nu avem asta pe blog, de mușchiuleț umplut cu pastă de cârnați. Și mergem mai departe cu umplerea cârnaților. Intestine pentru cârnați și maioși, spălare. Întâi le punem în apă rece. Ele sunt cu sare, luate din magazin. Și acum o să vă arate Diana cum se testează. Individual, trebuie descurcate, trebuie așa și pe urmă trebuie testate să nu fie sparte. Mai trebuie un pic lăsate să înmoaie. Trebuie curățate. Astea acum nu mai trebuie ținute în apă cu lămâie sau oțet sau așa. Astea-s gata, igienizate. No, și acum cel mai simplu e să tragem mațul direct pe robinet și dăm drumul la apă. Și să vezi ce fain se umple și vedem unde e problemă, dacă e. Cum e până jos să umflați? Merge, nu-i spart. Bun, ăla e ok. No, acum ăla știm că e bun. Și facem așa o chestie de tâșc să meargă prin apă. Pe urmă îl golim de apă și îl facem grămăjoară. Deci îmi punem așa toate mațele, facem grămăjoare pe o tavă. Și așa mai departe facem cu toate și le vom pune, aici cum o să vă arate Diana, ăla e cu problemă. Unde e cu problemă, tăiem. Uite, chiar bine că s-o nimerit să fie perforat. Aia nu ne trebuie, deoparte. Partea bună, grămăjoară, pe farfurie, tavă, pe ce vreți. Nu le punem așa claie grămadă și să ne chinuim. Acum, când o să umplem, știm exact. Fiecare grămăjoară e câte o bucată verificată de maț. No, și acum încărcăm membrana sau intestinul, adică mațul, și ne apucăm să umplem cârnații, ca la Arad. Unul dă de manivelă, adică eu, și Diana la prindere. Trebuie să țin scula asta că e când mișcă. E bună viteză? Da. No, ăștia scârnați fain, uite ce culoare au. După cum vedeți, noi nu legăm nimic la cârnați la capăt, capătul e liber. Nu ne grăbim ca să nu aibă aer. Da. Apoi. Da? Ce ziceți, ce fain-s? Uite ce diferență e de maț, uite, asta e marmorat și ăsta și ăsta. Ăștia la alți au fost alt porc, înseamnă sunt de la alți porci. Acum, din ce avem aici, întotdeauna ne lăsăm cel puțin, uite așa, ăștia doi o să fie de prăjit. Și să vă arăt și cum se prăjesc cârnații. Vă las link, că nu-i punem numai în tigaie, nu în untură sau în ulei, trebuie un pic de apă, o să vă las link cum se prăjesc cârnații proaspeți. Pe ăștia nu-i mai împărțim, îi lăsăm așa, că așa cum îi punem în tigaie. Și acum, hai Diana să facem perechile din coace. Acum nu sunt egale protocoalele, dar încercăm să fie cât mai faini. Trebuie să-ți dau forfecă unde turn acolo. Unde e prea lung, tăiem, că e urât. Dacă ceva nu ne place, este să vedem cârnați inegali, prost umpluți și care atârnă ca niște zdrențe când îți puși. Noi cu Ordnung und Disziplin, pe sistemul german, austriac. Așa. Na, următorul. Cât e de lung ăsta? E cam lung. Nu avem cum. În două rămâne, da. Păi este cam între 50-40 de centimetri lungime, cam așa se fac cârnații. De ce îi răsucim? Nu numai ca să fie ușor de manevrat, pentru că urmează să-i punem la zvântat pe stinghie, da, așa vor sta,
și aici circulă aerul. Și așa vor sta și în afumătoare. Pe când un cârnaț cum e ăsta, pus așa, pe lângă că arată oribil că aici se turtește, în zona asta stă lipit de stinghie și riscă să se strice. Exact de aici începe. Aici nu ajunge fumul, aici nu se ventilează bine. Da, mai departe să facem. Și pe alea tot în două. Și ați văzut, la noi nu sunt legați la capete, nu pățesc nimic. Uite, atâta, se termină cu mața, ăla singur se va închide acolo. Dragilor, ce urmează să mai facem? Acum, așa cum sunt, îi vom pune pe stinghie și ducem în garaj, în șpais, în loc răcoros pentru o zi. De ce? Ca să se zvânte. Din cârnații noștri nu curge nimic, deci nu punem la scurs, punem la zvântat. De ce trebuie zvântați? Pentru că fumul nu prinde pe membrana umedă. O zi stau la răcoare, vorbim până în 5-6 grade, trebuie să fie temperatura din magazie sau de unde îi ținem, din cămară. Și înseamnă că afară ar fi bine să fie sub temperatura asta. Și după o zi mergem la fum rece. La noi numai cu fum rece se afumă. Depinde, 2 sau 3 zile, depinde câte fumuri. Sunt afumătorii care fac un fum pe zi, altele 2 fumuri pe zi. După ce venim de la afumat, îi lăsăm măcar 2 zile la ventilat ca să mai iasă din fumul ăla care e destul de înțepător la început. După aia pot fi mâncați, bine, moi în perioada aia, dar după 2-3 săptămâni de atârnat în cămară, încep să devină, se usucă bine coaja și încep să piardă din apa, din țesuturi și devine deja cârnatul ăla fain care se feliază și se poate pune pe pâine cu unt. În gospodării, lumea îi ține ca atare. Acum să vă știți că aici se taie porc la nevoie, nu numai de Crăciun, se taie porci. La 2-3 luni oamenii taie câte un porc și își mai fac câte o tură de cârnați, atâta timp cât este frig, că nimeni nu face aici cârnați în luna iulie sau în august. O să vă arăt imediat cum arată un cârnaț făcut de noi acum cât? 3 săptămâni au fost? Acum 3 săptămâni. No, ca să vedeți, așa o să fie puși pe ștangă, că așa se numește la noi asta, da? Și ce e important, ei să nu se atingă unii de alții, vezi? Cum sunt aici cu loc între ei așa și aici au loc. Și așa vor merge la zvântat. Și exact în poziția asta vor sta și în afumătoare și după aia în cămară, în șpais. Vedeți cum pregătim cârnații de dus la afumat. Noi avem aici o navetă în care deja avem hârtie de copt curată, de desubt primul strat de rudă de salandă, încă mai avem loc și încă putem ridica naveta, așa că punem, uite ce super cârnații, rețeta rădeană de familie, cu paprică și chimen și mult usturoi, nu cu apă, cu gust de usturoi. Cârnații ăștia n-au fir de apă în ei. Luăm pereche cu pereche și îi aranjăm. Bineînțeles, acum noi mergem la prieteni, la afumat, afumătoarea noastră e prea mică. Avem aici cantitate pentru 3 familii. Dar dacă mergem la afumătoare publică, cum merg alți arădeni, avem mai multe afumătorii în Arad, atunci se pune etichete la fiecare pereche. Scrie etichetă cu numele de familie. De ce minunații! Tot așa îi stratificăm cu hârtia de copt. Și ultimul rând, uite aici ce frumos de cârnați. Așa se fac, cu brațe egale, nu zic ca zdrențele, unul lung, unul scurt, dezumflat. Ăștia scârnați, așa cum făceau străbunicii noștri, cum făceau bunicii, perfecți. No, merem la fum, cât îi ținem 2 zile pe ăștia, fum rece, 2-3 zile, vedem. No, ăsta e un cârnaț de acum 3 săptămâni. Da? Începe să se usuce fain. Aici unde e un pic mai subțire se simte că e mai tare, aici e chiar un capăt că am mâncat din el și o să vă arăt cum se taie de fain. Uite aici. Da? Deci, așa ceva, ăsta încă nu e complet uscat. Și bineînțeles că îi se poate da jos membrana. Miroase senzațional, fumul este perfect, dar noi numai cu fum rece se afumă, iar gustul și textura sunt fabuloase. Așa o să arate și ăsta, după ce vom avea nerăbdare cu el. Dar până atunci o să facem cârnat prăjit și
Mai mâncăm din asta, din tura trecută. Dragilor, rețeta noastră a fost testată de milioane de cititori, a fost publicată de mult, cred că acum 10 ani, așa că treceți la treabă și vă asigur că să mâncați cei mai buni cârnați din viața voastră. Usturoiați, gustoși, aromați, aveți tutorialul cu toate ponturile despre umplerea corectă a cârnaților, despre frământarea cărnii, despre condimente, despre tipul de carne ales și așa mai departe, așa că nu rămâne decât să vă puneți pe treabă și să fiți fericiți alături de cei dragi în perioada sărbătorilor și nu numai. Ciao!